La Iași a avut loc dezbaterea În mormânt cu trupul, care a adus lămuriri cu privire la problema incinerării. Evenimentul a fost organizat de Facultatea de Teologie Ortodoxă din Iași, în parteneriat cu editura Doxologia, și a avut ca invitați două cadre universitare de la Facultatea de Teologie Ortodoxă din Alba Iulia. Invitații care au dezbătut tema În mormânt cu trupul au fost părintele profesor Mihail Himcinski și diaconul asistent Răzvan Brudiu. Evenimentul a avut loc marți în sala Iustin Moisescu a ansamblului mitropolitan din Iași. Din punct de vedere a misiunii, incinerarea este o provocare nouă. Deși apare în perioada interbelică mai evidentă în biserica noastră, cu care s-a confruntat biserica noastră, epoca postmodernă sau, mă rog, post-decembristă a reușit să o exagereze. Din acest punct de vedere s-a simțit nevoia unui răspuns ortodox, calificat, iar noi la Alba Iulia am reușit să lucrăm la un proiect de cercetare pe durata 4 ani, care s-a finalizat și cu o teză de doctorat în privința aceasta, care nu numai că prezintă poziția clară, evidentă a Bisericii noastre ortodoxe și a ultimilor hotărâri a Sfântului Sinod până astăzi, dar și părerile celorlalte confesiuni a Bisericii Catolice și a Bisericii Protestante. Socotim că este un principiu misionar viabil, un răspuns pe care suntem datori să îl dăm ca biserică, ca misiune, și o carte și o temă care n-ar trebui să lipsească cel puțin din biblioteca fiecărui preot, că atunci când apar astfel de situații să avem un răspuns oficial vizat de biserica noastră. Pentru noi creștinii, trupul are o valoare inestimabilă, deoarece Mântuitorul nostru Iisus Hristos a ales în humaria și nu alte forme sau alte practici, precum ar fi incinerarea. Dacă Mântuitorul Hristos a fost înhumat, înseamnă că există un argument al voinței lui Dumnezeu, așa l-am numit eu. La fel cum s-a întâmplat în Vechiul Testament cu trupul lui Moise, când Dumnezeu poruncește ca acest trup să fie înhumat. Înseamnă că este nu o voință umană, ci este până la urma urmei o voință divină. Este voința lui Dumnezeu, pentru că așa vrea Dumnezeu ca trupul să fie înhumat. Avem exemplul lui Moise și mai apoi avem exemplul întemeietorului nostru de religie, dacă vreți să-l numim așa puțin în termeni actuali, secularizați, pe Mântuitorul Iisus Hristos. Acest argument al voinței lui Dumnezeu este foarte important pentru noi și până la urma urmei trebuie să ne conformăm acestui cuvânt dacă suntem cu adevărat creștini. Conferința a fost interesantă și ea în sine, după cum și lucrarea care a fost prezentată în cadrul ei, o lucrare de doctorat pe tema incinerării, și este binevenită întrucât această problematică în ultima vreme a reapărut în spațiul public, mai puțin în cel românesc din fericire, dar în plan european și mondial este din ce în ce mai prezent. Pe de altă parte, a reieșit în evidență faptul că problema morții este foarte veche, a preocupat omenirea dintr-o începuturile ei, dar din perspectivă creștin-ortodoxă și în ce privește tradiția noastră românească, ea n-a fost privită cum este văzută astăzi, ci oamenii credincioși au văzut în moarte, de fapt, o simplă trecere, o mutare, cum o și numește, și, cum spuneam chiar în seara aceasta, credincioșii noștri erau foarte familiari cu moartea, încât vorbeau foarte degajat despre ea, se pregăteau și o așteptau, văzându-o ca un prilej sau cu un mod de întâlnire cu Hristos, care este viața. Și cel care crede în Hristos, crede în viața veșnică, nu în moarte. Pentru că moartea nu există, cum spune Sfântul Ioan Gur de Aur, ci moartea a fost desființată. În cadrul evenimentului a fost lansată și cartea Incinerarea, provocare misionară sau contramărturie creștină, scrisă de părintele diacon Răzvan Brudiu.